O glumă cu urmări neprevăzute. Dramatizare radiofonică de Marica Belgian, după o schiță de Pierre Trachel. Interpretează Radu Belgian, Irina Mazanidis, Costel Constantin, Carmen Galini. Regie artistică Dan Puican. Mai întâi trebuie să vă reamintesc, doamnă Sofie Benedict, că așa cum prevede legea și cum de altfel am subliniat de la primul dumneavoastră interogatoriu, puteți fi asistată de un avocat, ales de dumneavoastră sau desemnat din oficiu. Este dreptul dumneavoastră. Nu mi-am schimbat părerea, domnule judecător. N-am nevoie de avocat, sunt nevinovată. Prezența unui om de lege nu este incompatibilă cu nevinovăția clientului său, doamnă. Da, de cele mai multe ori, da. Nu te duci la doctor când nu ești bolnav. Poți, de pildă, să te duci la doctor și ca să verifici dacă ești sănătos. Eu cred împotrivă, că nu ești niciodată perfect sănătos din cabinetul unui doctor și nici cu totul nevinovat din cabinetul unui judecător de instrucție. Sunt nuanțe care deocamdată scapă legislației noastre criminale, doamnă Benedict. Da. Codul penal nu cunoaște decât vinovați sau nevinovați. Iar dumneavoastră mă socotiți vinovată. Nu-i așa, domnule judecător? Încă n-am spus că mi-am format o convingere, doamnă. Până acum nu sunteți pentru mine decât un martor, să zicem, martorul principal. Martorul principal. E termenul folosit de ziare ca să vorbească de un asasin în primele zile ale anchetei. Ziarele care se respectă. Celelalte, cele mai multe, nu se încurcă cu astfel de precauțiuni. Pun titluri cu litere de o șchioapă și nu le pasă că împroașcă cu noroi. În privința asta aș vrea să vă pun o întrebare. Când nevinovăția dumneavoastră va fi stabilită, dacă nevinovăția dumneavoastră va fi stabilită, aș vrea să știu dacă intenționați să faceți o plângere împotriva unora dintre aceste ziare. Îmi e greu să prevăd, dar presupun că nu o să mai am chef să prelungesc acest vis urât. Iată un răspuns excelent, doamnă Benedict. Doriți să figureze în procesul verbal? Cum vreți dumneavoastră. Vedeți, uzanța este ca grefierul să nu noteze vorbele dumneavoastră sau ale mele decât atunci când o cerem noi. Este una din prerogativele apărării și dumneavoastră trebuie să știți asta. Vă mulțumesc. Nu e cazul. E absolut normal. Așadar, ce hotărâți? Nu prea știu. Cred că puneți să se consemneze ce am spus. Perfect. Grefier, la întrebarea aș vrea să știu dacă intenționați să faceți plângere împotriva unor anumite ziare, treceți că martorul a răspuns. Când nevinovăția mea va fi stabilită, pentru că ea va fi stabilită, presupun că nu o să mai am chef să prelungesc acest coșmar. Foarte bine. Foarte bine. Doamnă Benedict, spuneți că ați constatat dispariția soțului dumneavoastră sau mai degrabă că ați considerat că absența lui devenise dispariție marți în primele ore ale dimineții. Este exact? Când m-am deșteptat, da. V-ați prezentat la poliție la ora 10:15? Da. Când l-ați văzut ultima oară pe domnul Benedict? Duminică. La ce oră? Pe la 17-18, n-aș putea preciza. Ce făcea? Era în grădină, cred că citea. Pe urmă? Pe urmă a dispărut. Pe la ora 17:30, cel mai târziu 18, era în grădină. Puțin după ora 18 nu mai era acolo. M-am întors în casă, l-am căutat peste tot, degeaba. Atunci m-am gândit mai întâi că s-o fi dus să facă câțiva pași pe șosea. Avea obiceiul ăsta? Să zicem că îi se întâmpla uneori. Aveți cunoștințe în împrejurim? Vecini pe care să-i frecventați în mod curent? Nu cunoaștem pe nimeni în regiune. De cât timp aveți această casă? De 3 ani. Am cumpărat-o în primele săptămâni ale căsătoriei. Și vă petreceați acolo toate zilele libere? Da, afară de 2-3 săptămâni în timpul vacanței de vară. Într-adevăr? Da. Și totuși nu cunoașteți pe nimeni acolo? Practic, aproape pe nimeni. Abia dacă știu cum o cheamă pe brutăriță, pe băcan sau pe patronul cafenelei unde se vând țigări. Ținem foarte mult la independența noastră. Nu este cam ciudat pentru niște agenți de publicitate care lucrează permanent cu publicul? Dimpotrivă. Toată săptămâna vedem atâta lume că nu mai știm unde ne e capul. Măcar în weekend să fim singuri. Ba chiar puțin sălbatici. Da. Înțeleg. Continuați relatarea, vă rog. Am început să prepar masa de seară. Numai când s-a lăsat de-a binelea noapte, am traversat grădina să mă duc până la gard. Și atunci am observat că mașina soțului meu nu mai era acolo.
Pentru că nu aveți garaj în curte. Ba da, dar soțul meu nu-l folosește întotdeauna. Deseori se întâmplă, mai ales când e frumos afară, să lase mașina în fața porții. Și apoi, de vreo 2-3 săptămâni folosesc eu garajul ca să-mi depozitez ceramicele. Mă interesează foarte mult ceramicile dumneavoastră, doamnă Benedict. Dacă vreți să stăm puțin de vorbă despre ele. Da. De cât timp vă ocupați de această artă? De când am instalat în această casă. Deci de aproape 3 ani. Da. Existase aici un atelier pe care proprietarul dinainte îl construise în fundul grădinii, în spatele spălătoriei. Știți, olăritul nu-i ceva grozav, nu trebuie să ai talent deosebit. E destul să fii îndemânatic și să ai simțul materiei și al formei și să ai cât de cât bunăvoință. În timpul acestor 3 ani ați încetat vreodată să practicați olăritul? Nu. Ba da. Am aici procesul verbal cu depoziția domnului Didier Foucault, lucrător electrician la Saint-Jean. I-ați telefonat în ziua de 3 luna asta, deci acum mai puțin de 3 săptămâni, ca să-l chemați să vină să vă repare cuptorul. A revizuit termostatul, care era dereglat, și a schimbat 2 plăci de încălzire defecte. A trebuit să curețe și conducta de irisire, aproape complet înfundată de frunze uscate. Martorul este formal, doamnă. Erau mai multe luni de când vă mai atinseseți de cuptor și nu folosiseți instalația. Când lucrezi ceramică în calitate de amator, te apuci să lucrezi când ai dispoziție, după poftă. Nu văd ce căutați să dovediți, domnule judecător. Pentru moment nu caut să dovedesc nimic. Adevărul este singurul meu obiectiv. Și vă rog să mă credeți că dacă el va dovedi că sunteți nevinovată, eu n-am să vă port pică. Mă bucur că faceți această precizare. În orice caz, nu cred că mărturia acestui electrician ar putea, ca să zic așa, să vă lumineze. Nu avea... Poftim? Da. Nu vă întrerupeți. Iau câteva note, dar vă ascult. Este exact că nu funcționase cuptorul. Da. Cred că din noiembrie sau din decembrie, da. Dar nu apuc să-l aprind decât de 2 sau de 3 ori pe an. Nu e nimic excepțional, nimic în faptul că rămâne nefolosit o perioadă de timp atât de lungă. Aș dori ca această precizare să figureze în procesul verbal. Perfect. Grefier? Domnul Foucault mai declară că toată dimineața aceea în care a lucrat nu l-a zărit pe soțul dumneavoastră. Oare domnul Benedict lipsea de la Glatinii în ziua aceea? Da, era o zi de lucru în cursul săptămânii. A doua zi după greva telecomunicațiilor. O vineri. Secretara noastră se învoise până luni și totuși cineva trebuia să fie la birou. Și atunci Emanuel s-a dus să lucreze fără mine. Da? Da. Deci această reparație a fost efectuată în absența soțului dumneavoastră. Absența soțului meu n-are nicio legătură cu această reparație. N-am afirmat că ar avea. Pentru moment să nu vedem întrânsă decât o simplă coincidență. Vreți să-mi spuneți la ce dată cuptorul astfel de reparat a fost repus în funcțiune pentru prima oară? La întrebarea asta am răspuns până acum de 10 ori. Ei bine, hai să zicem că încă n-a fost pusă. Duminică. În duminica aceea? Da. Când? Seara. Ați putea să precizați ora? N-am notat ora. Nu face nimic, au notat vecinii pentru dumneavoastră. Nu mai era seara, era noaptea. Domnul Raoul Tardieu a fost trezit de zgomotul din grădina dumneavoastră la ora 0:40, foarte exact. Domnul Tardieu a văzut foarte precis lumină în spălătoria și în atelierul dumneavoastră. Este posibil. Este sigur, fără nicio îndoială. Domnul Tardieu este pensionar din poliție și ca om de meserie știe cât cântărește o mărturie. Eu n-am negat niciodată că am lucrat în atelier în acea seară. Anchetatorii nu-și pot explica, și eu le împărtășesc părerea și nemulțumirea asupra acestui punct, cum de-ați ales o asemenea oră, într-un asemenea moment, fiind pradă unei asemenea îngrijorări, pentru a reveni după mai multe luni de părăsire, sau dacă preferați de pauză, la ceramică. Nu le-am ales. S-a întâmplat să găsesc 15 piese care așteptau, care trebuiau să fie arse. Nu puteam să mă bag în pat așa, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Decât să mă învârtesc fără rost în jurul telefonului, fumând țigară după țigară, am preferat să mă concentrez asupra acestei munci manuale, ca să-mi alung îngrijorarea. O clipă. De ce pomeniți de telefon? Așteptați să vă cheme cineva? Nu. Aveți poate motive să credeți că veți fi informată telefonic despre absența soțului dumneavoastră? Nu. În mod precis, nu. Dar presupun că este firesc că atunci când o persoană din familie a dispărut în mod inexplicabil de la domiciliu, la ora cinei, să aștepți cu nerăbdare știri despre el. Nu sunteți de aceeași părere? De ce știri despre și nu întoarcerea sa? Este același lucru, nu? Nu tocmai. În capul meu, nu vă fie cu supărare, era același lucru. Așteptam ca ușa să se deschidă sau ca telefonul să sune. Vă rog,
Nu fiți neliniștită, doamnă. Dacă doriți să vă odihniți puțin, un judecător nu este un călău. Așa. Perfect. Dacă îmi permiteți, o altă întrebare. Poftim. Ați constatat absența soțului dumneavoastră duminică și n-ați înștiințat poliția decât marți dimineață. De ce? Amânam mereu. Cum să vă explic? Nu îndrăzneam să mă decid. Mă străduiam să mai aștept ca, într-un fel, să schimb soarta. Era... E bine, da. Era ceva aproape superstițios. Da, evident, explicația asta sau alta e tot una. În acea duminică după amiază nu v-ați certat cu soțul dumneavoastră? Să ne certăm? Nu, deloc. N-a fost între dumneavoastră o ceartă sau măcar o discuție violentă, destul de violentă ca să atragă atenția vecinilor? Da, acum îmi amintesc. Îmi aduc aminte că am avut o neînțelegere în legătură cu o afacere în curs la agenție. E adevărat că am ridicat puțin vocea, dar asta nu se poate numi ceartă. Nici măcar discuții. Era cel mult un schimb aprins de convingeri opuse. Ca expresie vă convine? Doamnă, sunteți atât de amabilă să vă încrucișați picioarele un pic mai jos? Am încercat în zadar să nu le văd, privirea mi se oprește acolo fără să vreau și, trebuie să mă înțelegeți bine, mă împiedică să mă concentrez. Pentru că aveți picioare foarte frumoase, Doamne Benedict, să scoată din minți și un sfânt. Mulțumesc, domnule judecător. Sunt atât de plăcut aurite de soare încât mă întreb dacă purtați ciorap sau dacă pielea dumneavoastră are reflexele astea de miere și de lemn gălbuit, blond. Ca expresie vă convine? Ghiciți. A ghici nu e totul pentru magistrat. El mai trebuie să strângă indicii, să formuleze dovezi. Îmi îngăduiți să mă apropii de dumneavoastră? Vă îngădui. Da, vă îngădui. Mă supun exigențelor justiției. Aveți pielea fină, doamnă Benedict. Aveți mâini expresive, domnule judecător. Atunci lăsați-le să se exprime. Fiți atent. Grefierul e pe cale să noteze tot ce fac. Grefier, dispar, iute. Gata, s-a rezolvat. Și acum, sărutați-mă, vă rog, doamnă Benedict. Dacă socotiți că este indispensabil pentru anchetă... Este convingerea mea intimă. Sunteți singurul în stare să judecați, domnule judecător. Emanuel, iubitule, tu chiar crezi că magistratul o să-mi vorbească așa? Un judecător nu este un călău, crezi? Bineînțeles. Și de ce crezi că mi-ar spune chestii de-astea? De ce? Pentru că este adevărat. Iată de ce. Judecătorii nu sunt neapărat călăi. De altfel, fii liniștită, vei avea ocazia să-ți dai seama peste puțin timp. Știi, Emanuel, iubitule, sunt momente când totuși mi-e teamă. Când mă întreb dacă nu cumva facem o imensă prostie. Poate fiindcă astă seară tu erai și mai impresionant ca ieri, în rolul judecătorului de instrucție. Iubitule, în timp ce mă interogai, intrasem de-a bine la pielea vinovatului. Mă convingeam singură, încetul cu încetul, și eram îngrozitor de speriată că va trebui să răspund de o crimă reală. Dimpotrivă, prostuță mică, este excelent. Tot ce spui corespunde întocmai personajului pe care trebuie să-l joci. Nu uita că timp de mai multe zile va trebui să pari într-adevăr vinovată în ochii poliției. Hai, nu te neliniști, draga mea. Astă seară ai fost perfectă. Dificultatea va consta numai în a întreține bănuielile anchetatorilor și în consecință și ale gazetarilor, fără să mărturisești nimic și fără să încetezi să susții nevinovăția. Hai, nu-ți face inimă rea. Dacă lăsăm suficiente indicii compromițătoare, vei reuși să-i convingi. Mă întreb totuși, Emanuel, această comedie sinistră, această crimă imaginară pe care o ticluim acum, acest rol pe care îl pregătesc sub îndrumarea ta și pe care va trebui să-l joc în fața unui judecător adevărat, ne vor aduce nouă publicitatea pe care o scontăm? Ne vor îmbogăți oare? În privința asta, Sofie, prea ești pesimistă și fără rost. În definitiv, copilule, publicitatea e totuși meseria ta, nu? Este. Știu bine că până acum n-am prea reușit. Dar ce are a face? Știi doar ce înseamnă presă de scandal.
Nu-ți închipui cumva ca o să neglijezi o crimă senzațională ca asta? Ei, da, o să le dăm material pentru mai bine de o săptămână. Dozând efectele, fii liniștită, ziarele vor vorbi și gogomanii se vor delecta. Da, bineînțeles, știu că ai dreptate. Da. Știi, draga mea, am cântărit bine toate șansele noastre. O agenție de publicitate este o firmă. În frumosul nostru Occident putred, ce face să aibă căutare o firmă? Poți să-mi spui? În societatea noastră sublimă de consum blestemat, poți să-mi spui? Publicitatea. Ei bine, hai atunci să facem publicitate de sute de milioane, frumoasă. Adu-ți aminte de seara în care am făcut socoteala cât ne-ar costa în total un anunț publicat în toate cotidienile franceze timp de 5 zile în șir, fără să punem la socoteală publicațiile săptămânale, nici radio, nici televiziunea. Ei bine, este fantastic. E fantastic. Nicio agenție de publicitate din lume nu și-ar putea permite să întreprindă pentru propria sa lansare o campanie atât de uriașă. Mă întreb tocmai dacă nu este prea uriașă și dacă până la urmă nu se va întoarce împotriva noastră. De ce? De ce în jungla asta în care s-a transformat Occidentul modern nu există decât o lege unică? Jungla profitului și a aberația, a lipsei de sens. Legea celui care oferă mai mult, deci legea învingătorului. Cât sunt cei care se gândesc să-și aleagă mijloacele? Ai dreptate, da. Oare am calculat noi toate riscurile, dragul meu? Ești absolut sigur că o să beneficiem de o condamnare cu suspendarea execuției? Ascultă, draga mea, ascultă. Am citit și am recitit codul penal în toate sensurile. Da. De fapt, genul ăsta de delict nici nu e măcar prevăzut de lege. Vom îmbogăți jurisprudența. Și atunci ce ar putea să ne pună în cărcă? După o scenă obișnuită de menaj, dispar și mă duc să fac pe boss umflat într-o casă de țară, ale cărei chei mi le-a încredințat un prieten. Tu știi unde sunt, dar ca să-mi dai o lecție bună de cum să mă port, te hotărăști să anunți la poliție dispariția mea. Asta e tot. Nici măcar nu e vorba de mărturii false. Ce urmează va fi versiunea anchetatorilor, cu atât mai rău pentru ei dacă se lasă antrenați pe o cale greșită. Vom fi inculpați pentru ultragiu la adresa unui magistrat în exercițiul funcțiunii și încă un ultragiu fără injurii și amenințări. Vom fi cel mult pasibil de o amendă și de câteva săptămâni de închisoare. Tu vei putea profita de apropiata ta maternitate ca să scapi de pușcărie. Eu voi susține că în claustrarea mea nu citeam gazete, nu ascultam radio și că habar n-aveam de tot ce ți se întâmplă. N-am fost niciodată condamnați, n-avem cazier, așa că n-au să poată merge prea departe, mai ales cu un avocat ca al nostru. Cap de vie e un as. Și dacă nu va accepta să ne apere? Fii liniștită, va fi foarte încântat. Afacerea va face o vâlvă îndrăcită și asta îi convine de minune. Emanuel, tot nu ești de părere să-i vorbești despre tot mai înainte. Nu, te rog, Sofie, nu îți repet că ar fi o greșeală. Sunt convins că ar înțelege toată chestia asta greșit și-ar refuza să se compromită. Ar fi periculos și pentru el și pentru noi. Dacă vrem să reușim, ascultă-mă bine, trebuie să păstrăm un secret desăvârșit. Totuși, aș fi preferat să o previn pe Albin. Nu. Știi bine că putem să avem încredere în ea. Mi-ar fi de folos și m-aș simți mai puțin singur. În același timp ai face-o și complicea noastră. Sunt absolut convins că ar accepta, că ne-ar susține fără să ezite și că nici nu ne-ar trăda pentru nimic în lume. Nici nu se pune problema de a avea sau nu încredere în ea. Numai că ține seama, Albin va fi interogată. E o fată cu o inimă de aur, e o prietenă, sigur, o adevărată soră, un câine credincios, un semn Bernard, e tot ce vrei, de acord. Dar nu este de talia ta. N-are nici sângele tău rece. În fața unui sticlete nițel mai afurisit sau unui judecător puțin mai șmecher, o zbârcește în mai puțin de un sfert de ceas. Asta este un prim motiv. Dar mai este încă unul. Și anume că avem nevoie de ea ca să meargă agenția oricât timp va fi nevoie. Da. Și de asta e capabilă, știi? Nu, crede-mă, draga mea. Crede-mă, îmi pare tare rău, dar va trebui să te lupți singură. Bine, fie ce-o fi. Atunci voi lupta singură. Tare trebuie să te iubesc, nu, Emanuel? Sofie. Poți să alergi mult și bine ca să găsești o femeie care din dragoste pentru bărbatul ei să se azvârle într-o aventură atât de trăznită. Nu, n-am să alerg să caut. Am una gata la îndemână și n-am să găsesc nicăieri ceva mai bun. Dragostea mea. Nu vreau să fii îngrijorată, nu vreau. Știu bine că îți las partea cea mai grea. Ți-am mai spus-o, dacă vrei, mai e încă timp să schimbăm rolurile. Dar nu voi fi liniștit gândindu-mă că ești singură de tot, zile și nopți întregi, îngropată de vie în moara aia veche, nefolosită și izolată. Nu, fieți milă, n-aș putea rezista.
Seara aș muri de frică, fără lumină, fără să pot să aprind o lumânare sau o lanternă, să ascult cum se alargă șobolanii și cum trosnesc grinzile din tavan. Să nu schimbăm nimic, te rog, Emanuel. Fac eu pe asasinul. Și fotografii din presă vor avea un portret de asasin tare frumușel. Știu și eu toate astea, dragul meu. Dar nu-i destul ca să fiu sigură că proiectul nostru este realizabil și că o să o scoatem la capăt până la urmă. Vom reuși, dragă Sofie, vom reuși, poți să mă crezi. Dacă izbutim lovitura, dacă niciunul dintre noi nu crapă sau nu se zăpăcește, atunci vacile noastre slabe se vor duce să pască în altă parte. Gata cu bilanțurile lunare care ne torturează, clienții au să alerge după noi să le primim anunțurile. Pentru ticăloșii ăștia are numele ca și banul n-are miros și puțin le pasă dacă e bun sau rău. Vom fi cunoscuți în toată lumea, deci vom fi competenți. Și acum, Sofie, pentru mâine seară bagă de seamă. După ce m-ai lăsat acolo să conduci prudent. Și duminica să respecti cu strictețe programul nostru. Nu da drumul la banda magnetică mai înainte de a fi sigură că soții Tardieu s-au instalat în grădină pentru mai multă vreme. Fii liniștit, n-am să uit nimic. Și iepurii de casă? Sunt în frigider. Am cumpărat 5 din 5 prăvălii diferite. Bravo! Vezi că te gândești la toate. Încerc și eu. Cu toate astea sunt foarte nervoasă. Aș dori atât de mult ca ziua de mâine să nu fie prea repede. Eu dimpotrivă. Ard de nerăbdare să fie mâine, ca să se împlinească celebra profeție: din pământ ai venit, în pământ te vei întoarce. Așa e. Și când te vei întoarce în pământ și te vei preface în pulbere, eu am să fiu repede cu aspirator. Dragostea mea, dragostea mea. Vă rog să luați loc. Nu v-ați schimbat părerea, nu-i așa? Sunteți în continuare hotărâtă să vă lipsiți de avocat. Nu mi-am schimbat părerea, nu am nevoie de avocat. Sunt nevinovată. Fiți sigură, doamnă, că dacă sunteți nevinovată, vom ști. Mai întâi să vedem problema banilor. Câți bani avea asupra lui soțul dumneavoastră în seara când a dispărut? Cel mult 200 de franci, aș zice mai degrabă 150. A trebuit de să admitem că domnul Benedict a scăpat de aproape o săptămână tuturor căutărilor și investigațiilor întregii poliții franceze, neavând în buzunar decât 150 de franci. Recunoașteți că nu poți să ajungi prea departe cu o sumă atât de modestă. O să înțelegeți, doamnă, că aceste informații nu pledează în favoarea unei dispariții voluntare. Da, înțeleg. Care este situația dumneavoastră exactă în agenția pe care ați fondat-o împreună cu soțul dumneavoastră? Soțul meu și cu mine lucrăm într-o foarte strânsă colaborare. Atunci cum se face că agenția e înscrisă pe numele dumneavoastră? E o simplă chestiune de comoditate fiscală, domnule judecător. Când ne-am hotărât să înființăm o agenție de publicitate care să se numească Publi-PT, Emanuel era comis voiajor titular al mai multor reprezentanțe. Am considerat că ar fi mai avantajos pentru el să-și păstreze situația de funcționar, de salariat, din cauza impozitelor și a taxelor. Ce v-a făcut să vă denumiți firma Publi-PT? Simplu. Publi de la publicitate, iar PT pentru toți. Fiindcă hotărâsem în vederea lansării firmei să facem prețuri convenabile pentru toată lumea. Această banalitate chiar ne-a distrat în seara când căutam noua noastră denumire comercială. Și apoi așa de stupidă că se ține minte fără niciun efort. Pe scurt am păstrat-o. Înțeleg. Spuneți-vă, vă rog, de când datează primele greutăți ale întreprinderii dumneavoastră? Fiindcă se pare că întâmpină oarecare dificultăți, nu-i așa? Dacă n-ar fi decât să țin seama de subțirimea contului dumneavoastră în bancă. Domnule judecător, aș ține foarte mult în cazul când totuși aceste considerațiuni de interes pur comercial sunt absolut necesare să rămână cel puțin confidențiale. Înțelegeți că ne-ar fi foarte penibil să... Doamnă, în măsura în care nu constituie obiectul instrucției, aceste elemente nu ies în general din dosar. Dar consider necesar ca eu personal să fiu informat asupra acestui punct. E bine, dacă asta este ceea ce doriți să știți, nu suntem chiar pe marginea prăpastiei. Echilibrul financiar al agenției nu este oare de câteva săptămâni, dacă nu chiar amenințat, să zicem, cel puțin precar?
E adevărat că trecem printr-o perioadă puțin mai delicată. Încă de la începutul anului ne-am consacrat practic tot timpul muncind pe rupte la un proiect de campanie publicitară pentru un client foarte serios și în ultima clipă contractul ne-a scăpat printre degete. Concurența e destul de sălbatică în lumea afacerilor, nu-i așa? Să nu exagerăm. Orice s-ar pretinde, mediul afacerilor nu este deloc mai periculos decât jungla braziliană sau decât șoseaua națională 13 într-o sâmbătă când mai e și sărbătoare națională. Știți, se întâmplă câteodată chiar să poți asista la un consiliu de administrație fără grenade și mitraliere. Bineînțeles, cu condiția să ai grijă să te uiți în spate și totodată să nu pierzi nicio clipă din ochi ceea ce se întâmplă în fața ta. Da. Și ați făcut cheltuieli mari pentru lucrarea care v-a scăpat în ultima clipă? Din fericire, nu. Afară de câteva machete pe care a trebuit să le plătim desenatorului nostru. În mare, toate investițiile noastre se limitează la chiria birourilor și la nota de plată a telefonului. Și nu aveți nici măcar o secretară? Ba da, dar doamna Delhomme este prietena mea din copilărie. Face oficiul de secretare, dar în realitate este legată de agenție ca agent curtier independent. E plătită la 100. Doamnă Benedict, voi fi silit să vă cer o precizare. Înainte de a se căsători cu dumneavoastră, domnul Benedict a fost foarte legat de doamna Delhomme. Cred că aș putea să spun chiar mai mult. Legat în mod intim. Mă înșel? Nu. Dar să știți, domnule judecător, că o luați pe o cale greșită. Albin este cu totul în afară de povestea asta. Poate că e o afirmație cam pripită. Ce vă îngăduie să spuneți a priori acest lucru? Albin este, am mai precizat, prietena mea din copilărie, singura mea prietenă adevărată, de aproape 30 de ani. Ne-am cunoscut încă dinaintea liceului și nu ne-am despărțit niciodată de atunci, nici chiar în timpul celor 2 ani când a fost căsătorită. După divorțul ei, am locuit chiar împreună câteva luni în același apartament. De fapt, prin ea l-am cunoscut pe Emanuel. A fost, adică, amica lui, o scurtă perioadă de timp. Și apoi noi ne-am, în fine, eu și el... Da. Și? Continuați. Când am ieșit prima dată cu el, Albin și Emanuel nu mai erau altceva decât niște buni camarazi. Vreau să spun că nu sunt o ticăloasă și că nu veți putea găsi nimic rău nici în ceea ce o privește pe Albin. Și în ce direcție sugerați dumneavoastră, doamnă Benedict, că trebuie să-mi îndrept cercetările? Presupun că n-aveți nevoie de părerea mea ca să vă hotărâți. Nu, bineînțeles că nu, dar ați putea să mă faceți să câștig timp. Dacă dumneavoastră știți de pildă ceva despre care eu habar n-am, dar pe care, conform atribuțiilor mele, ar trebui să-l descoper, am putea să economisim împreună clipe prețioase. Prefer să vă las să lucrați după metodele dumneavoastră. Îmi dau seama. Ori sunteți foarte sigură de dumneavoastră, ori aveți conștiința liniștită. Poate că ambele. Nu cred. Dar voi afla. Noi aflăm întotdeauna. Asta nu mă sperie, sunt gata. Doamnă Benedict, mă întreb dacă în fond vă dați bine seama de situație. Soțul dumneavoastră a dispărut în condiții cel puțin misterioase încă de acum 6 zile. Reiese din propriile dumneavoastră declarații că el ar fi părăsit spre seară pe neașteptate domiciliul dumneavoastră la volanul mașinii sale, fără niciun fel de bagaj și având asupra lui în aceste împrejurări o sumă de bani derizorie. Mașina a fost găsită a doua zi la 10 km de acolo, în direcția Parisului, în fața unui motel pentru camionagii, care e de obicei închis în timpul nopții. Toate unitățile poliției și jandarmeriei teritoriale ale municipiului au fost înștiințate de această dispariție. Semnalmentele lui Emanuel Benedict au fost difuzate în toate porturile și în toate aeroporturile, au fost anunțate posturile de frontieră. Toate spitalele, toate clinicile de stat sau particulare au făcut obiectul demersurilor anchetatorilor. De altfel, trebuie să recunosc că această impresionantă rețea de investigații nu este specifică afacerii noastre. Poliția posedă astăzi suficiente mijloace de comunicație și informații pentru a acorda tot ajutorul necesar oricărei căutări de persoană dispărută. Ei bine, cu toate aceste uriașe desfășurări de forțe și de bunăvoință, nu se găsește nici cea mai mică urmă despre soțul dumneavoastră. Știu, domnule judecător. Doamnă, ascultați-mă. Justiția trebuie să se pronunțe asupra acestei dispariții. Înseamnă că ea trebuie să stabilească cauzele, împrejurările, mijloacele
și să găsească în lege penalizările prevăzute. Noi suntem aici ca să o ajutăm în această privință. Dumneavoastră ca și mine. Voi fi brutal, doamnă. Printre toate adevărurile posibile este și acela al asasinatului. Și printre autorii posibile acestui asasinat sunteți și dumneavoastră. Înțelegeți-mă bine. Eu raționez în mod absolut, eu nu vă acuz. Dar trebuie să mă gândesc la toate. Nu vom progresa în soluționarea problemei decât atunci când vom înlătura împreună în mod definitiv această ipoteză. Dacă, bineînțeles, va fi cazul să fie înlăturată. V-ați ucis bărbatul, doamnă Benedict? Nu, domnule judecător. Nu mi-am ucis bărbatul. Din nefericire, faptul că negați nu ne poate mulțumi. În ceea ce mă privește, sunt gata să recunosc nevinovăția dumneavoastră. Eu personal o consider chiar încă posibilă. Vedeți deci că nu sunt dușmanul dumneavoastră. Numai că în dosar se mai găsesc multe elemente care vă sunt defavorabile. Și dumneavoastră o știți tot atât de bine ca și mine. Care este lățimea exactă a cuptorului dumneavoastră pentru ceramică? Cred că 80 de centimetri. 85. Înălțimea? Cu aproximație 1 metru. 1,10 metru. Și adâncimea 1,40 metru. Este adevărat că în ziua de 5 a acestei luni, domnul Foucault, un electrician din Houdin, a venit să repare și să revizuiască echipamentul din atelierul dumneavoastră? Da. Vă citesc câteva pasaje din declarația lui. Întrebare. Ce înălțime aveți? Răspunsul martorului, cam 1,85 metru. Întrebare. Pentru a înlocui plăcile de încălzire, ați fost nevoit să vă băgați în aparat? Martorul. Nu era nevoie, ele se montează și se demontează cu ușurință din exterior. Întrebare. În timp ce lucrați, ați pătruns în interiorul cuptorului? Răspuns. Da, în parte. În partea de sus a cuptorului pentru a verifica branșamentele. Întrebare. Ați fi putut să pătrundeți în cuptor în întregime cu picioarele îndoite? Martorul. Da, se putea foarte bine. Ce înălțime are soțul dumneavoastră, doamnă Benedict? 1,73 m. Și cât cântărește? 70 de kilograme. Nu e așa că grupa dumneavoastră sanguină este grupa B? Da. Termin de citit. Întrebare. În timpul cât reparați cuptorul, v-ați rănit de pildă la un deget, fie cât de ușor? Martorul. Nu mi-amintesc. Și o ultimă întrebare, domnule Foucault. Știți din ce grupă sanguină faceți parte? Răspunsul martorului. Da, din grupa 0. Care este grupa sanguină a soțului dumneavoastră, doamnă? Trebuia să o știu, dar nu mi-amintesc acum. Vă spun eu. Grupa A negativ. Da, asta e. E stupid, îmi pare foarte rău. Domnul Benedict a intrat în atelierul dumneavoastră în ultimele săptămâni? Da, desigur. A lucrat și el acolo? Nu. Soțului meu nu-i place să meșterească. Atelierul este mai curând împărăția mea. El nu intră în general decât atunci când sunt și eu acolo. Vă amintiți cumva să se fi rănit de curând? Rănit? Da. De exemplu, dacă s-a zgâriat la un deget sau la mână. Pe câte știu eu, nu. Iată, doamnă, raportul uneia dintre experții noștri. Vă rog să luați cunoștință. După cum veți putea constata, poliția a găsit urme de sânge omenesc pe partea interioară a ușii cuptorului dumneavoastră. Sânge din grupa A negativ. Atunci, poate că, într-adevăr, Emanuel și-o fi zgâriat vreun deget sau mâna. Sunteți o interlocutoare de calitate, doamnă Benedict. Vă admir stăpânirea de sine. Altceva. Ce temperatură poate atinge instalația dumneavoastră? Poate urca până la 1100 de grade. Vreau să mă credeți că îmi repugne tot atât de mult cât și dumneavoastră să evoc aceste precizări macabre, dar după o notă pe care mi-o comunică brigada criminală, corpul unei pisici ars într-un cuptor de acest gen se reduce la o mică grămăjoară de cenușă albicioasă, practic impalpabilă, care intră toată într-un plic de format obișnuit. Cât timp îi trebuie peretelui cuptorului să se răcească complet? Peretele interior, bineînțeles. Cel puțin 12 ore. Obișnuiți să folosiți aspiratorul în atelierul dumneavoastră? Da.
Materialele pe care le întrebuințez fac praf. V-ați servit de aspirator în atelier lunea trecută? Da. Cam pe la ce oră? Cred că după amiază. După mărturia doamnei Tardieu, vecina dumneavoastră cea mai apropiată, era aproximativ ora 15. Să zicem ora 15. Doamna Tardieu a subliniat că nu auzise niciodată până atunci un aspirator funcționând în această parte a locuinței dumneavoastră. Înseamnă că nu ascultase bine până atunci. Comisarul Paulin a pus să se examineze aspiratorul. Nu numai că sacul de praf era neîntrebuințat, dar întregul aparat fusese curățat cu esență de terebentină. Obișnuit să întrețineți acest ustensil de menaj cu o grijă atât de meticuloasă? Sigur, din cauza vopselelor și a lacurilor care riscă să strice mecanismul. Ce ați făcut cu praful adunat din atelier? A rămas în sac. Știți, sunt saci de hârtie pe care îi arunci când sunt plini. Și pe ăsta unde l-ați aruncat? În găleata de gunoi, bineînțeles. Bineînțeles. Întâmplător nu fac colecție cu ceea ce strâng în aspirator. Evident. Astfel, doamna Tardieu atestă că n-ați părăsit aproape deloc atelierul în dimineața de luni. Ea v-a văzut ieșind pentru un moment și reintrând aproape de îndată în 3 rânduri, pe la ora 8:45, la 10:30 și apoi la ora 13. Domnul Tardieu a văzut arzând lumina în timpul nopții cel puțin de 2 ori, la 1:10, apoi între 3:50 și 5:20. Mai susține că la 3:50 a simțit prin fereastra deschisă, fără nicio îndoială, ca să folosesc proprii săi termeni, un miros caracteristic de carne calcinată. Nu, vă rog să mă lăsați să vorbesc, că vreau să joc cinstit. De poziția lui Raoul Tardieu nu m-a impresionat atât de puternic, fiindcă este subofițer de poliție la pensie și țin seama de deformația lui profesională. Bineînțeles că nu se pune în discuție perfecta sa bună credință. Eu rămân totuși prudent, fiindcă ne lovim aici de un aspect al dosarului dumneavoastră care mărturisesc că mă derutează. Glatinii, cuptorul aprins noaptea, miros de carne arsă, aproape că e prea ușor. O adevărată mană cerească pentru gazetarii care, bineînțeles, nu renunță să profite. O mană cerească și pentru anchetatori. Totul pare să vă acuze. Fiecare nou examen, fiecare analiză de laborator, fiecare depoziție de martor se întoarce împotriva dumneavoastră. Chiar și aceea celei mai bune prietene, doamna... Albin? Exact, doamna Albin Delhomme. Ridicol. Albin n-a putut spune nimic împotriva mea. Mințiți? Ba da, a putut. Și eu nu mint niciodată, doamnă. Funcția mea constă tocmai în a pune la zid pe micinoși și la smulge de la ei adevărul, chiar dacă această naștere i-ar durea. Mărturia doamnei Albin Delhomme vă prejudiciază. Trebuie să precizez imediat, fără să vrea. De fapt, ea nu mi-a dat decât cele mai bune informații. Este convinsă de perfecta dumneavoastră nevinovăție. Numai că eu am supus-o unui examen foarte profund, deoarece, ca să fiu cinstit, a figurat încă de la începutul anchetei printre suspecții posibili. Când s-a prezentat în fața mea, nu verificasem încă cum își petrecuse timpul. Adaug că acum este scoasă complet din cauză. Și-a petrecut sâmbăta și duminica la mama ei, la Rouen. Luni dimineață s-a întors la Paris ca să se ducă direct la serviciu, adică la agenția dumneavoastră. 6 martori de bună credință atestă, printre care și un președinte de curte de apel, prieten al familiei. Alibiul ei este inatacabil. Dar, în sfârșit, înainte de a verifica, eu o cercetasem foarte amănunțit, în special asupra mijloacelor de transport pe care obișnuiește să le folosească. Așa am aflat, de pildă, că în afară de mașină are o motoretă și că vom împrumutase, acum vreo 15 zile, după ce vă exprimaseți dorința de a o utiliza pentru plimbări la țară. Este exact? Da, mi-amintesc. Este perfect exact. Doamna Delhomme v-a adus-o chiar ea la Glatigny într-o sâmbătă după amiază pe acoperișul mașinii sale Peugeot 204. Da. Unde se află această motoretă, doamnă? La Glatigny, în garaj. Într-adevăr. Și pe apărătoarea de noroi s-a descoperit un minuscul fragment din stofa banchetei din spate a mașinii dumneavoastră, iar pe podeaua mașinii urme de carburant super cu care era plin rezervorul motoretei. Cu numai aceste 2 probe materiale, orice procuror general ar putea demonstra în fața cursii cu juri
că dumneavoastră personal ați condus mașina până la locul unde a fost găsită și că apoi v-ați reîntors acasă pe motoretă. N-ar mai fi nici măcar nevoie de depoziția domnului Alain Scapomaccio, care lucrează noaptea la un service aproape de Montfort-la-Maurie. Se pare că sunteți clienții lui. El v-a văzut trecând duminică pe la ora 23:30 prin fața benzinăriei luminată sclipitor. Ce se întâmplă, doamnă Benedict? Nu vă simțiți bine? Vă rog să mă scuzați. Da. Acest interogatoriu e istovitor. Dacă doriți, odihniți-vă o clipă. Și un judecător nu este un călău. Poate doriți un pahar cu apă? Sau o țigară? Nu. Mulțumesc. Bine, vă simțiți mai bine? Da. Atunci continuăm. Hotărâți lucru, doamnă Benedict, există prea multe indicii care vă acuză. Aproape că te întreb dacă nu au fost acumulate din adins. Doar dacă nu sunteți victima unui nemai auzit concurs de împrejurări nefericite. Doamnă, astăzi seară e sâmbătă, mâine n-am să vot audia. Am cerut parchetului o prelungire a termenului de detenție preventivă și mi-a fost acordată. Conștiința mă obligă, doamnă, să vă țin la dispoziția justiției. Să-i sprăvim coasa domnului judecător. Emanuel trăiește. De duminică se ascunde într-o moară veche, nefolosită, pe care unul dintre prietenii noștri avea intenția să o transforme într-o casă de țară. Pentru că acum locuiește în străinătate, ne-a încredințat nouă cheile. Uite, adresa completă e notată pe hârtia asta, iată. E în Ob, în regiunea Nogent-sur-Seine, între Nogent și Romilly. Deci, asta era. Și am putea ști pentru ce toată această mascaradă sinistră, doamnă? Ce mascaradă, domnule judecător? Nu era așa cum ați spus și dumneavoastră, decât un concurs nemai auzit de împrejurări nefericite. Anchetatorii s-au lăsat înșelați de ele și de prea bogata lor imaginație. N-am făcut altceva decât să ard niște ceramică. Pentru prima oară în cei 3 ani de când eram împreună, bărbatul meu și cu mine ne-am certat. El s-a dus să se claustreze acolo ca băiat mofturos care face mutre și atunci m-am gândit să-i aplic o lecție zdravănă, anunțând dispariția lui la poliție. Recunosc că am acționat puțin cam ușuratic și cer iertare justiției, dar nu puteam să prevăd că lucrurile vor ajunge atât de departe. De ce n-ați mărturisit mai curând? Așteptam ca Emanuel să cedeze primul. Evident, nu mă gândisem că acolo n-are cum să citească ziarele. Dacă ce spuneți este adevărat, știați că sunteți pasibili de o amendă foarte mare și chiar de mai multe luni sigure de închisoare? Nu știați asta? Nu, domnule judecător. În sfârșit, am să telefonez să adun o mică echipă și ne vom duce la fața locului să vedem ce se întâmplă cu el. Trebuie să-i cer câteva explicații soțului dumneavoastră. O clipă. Alo, aici judecătorul Simac. Da, cu privire la afacerea Benedict. V-aș fi foarte îndatorat dacă ați dispune să mi se trimite 6 oameni, dintre care 2 inspectori. Înarmați, da. Nu o deplasare urgentă în Lob. Să fie gata și 2 mașini de serviciu. Cum? Nu, coborâm. Ne întâlnim jos. Mulțumesc. Peste puțin timp vă fi deplin lămuriți. Bineînțeles, doamnă, mergeți cu mine. Domnule judecător, nu știu... Nimic, dacă... mergeți cu mine. Să plecăm. Vă rog, doamnă, după dumneavoastră. Albin, ce naiba cauți tu aici? Firar să fie, intră repede, nu sta acolo înțepenit în prag. Am venit să-ți vorbesc, Emanuel. Dar cum de știi că sunt aici? Știam. Ți-a spus Sofie? Știam. Și mai știu tot restul. Cu toate că ați omis cu grijă să mă puneți la curent cu secretele voastre. Ai, nu, că asta e bună, dar cum de m-ai găsit? Îmi dai voie să stau jos? Bineînțeles, iartă-mă. Uite, ia scaunul ăsta. Așa, Îți mulțumesc. E singurul de altfel. Dăm geanta, am să o pun undeva. Nu, te rog, prefer să o țin la mine, nu te deranja. Scoateți cel puțin haina și mănușile. E înnăbușitor în gaură. Nu-ți mulțumesc frumos. Nu este nevoie, n-am intenția să stau mult. Mai întâi spune-mi, cum ai venit? Cu mașina. Cu mașina?
Da. Dar cum de n-am auzit nimic? Poți să-ți închipui că în vârful pantei am oprit motorul. Pe urmă am rulat scos din viteză până jos. Mi-a trecut prin cap să sting și farurile. Nu fi îngrijorat, să știi că n-ai de ce să te îngrijori. Ba da, sunt îngrijorat pentru tine. Nu vreau să fii amestecat în toată chestia asta. E o treabă nebunească, o poveste care ar putea să iasă prost și nici nu poate fi vorba să te lasă să pătimești. Da, într-adevăr am băgat de seamă. Albin, în fond, ce știi tu exact? Esențialul. Și vă felicit din toată inima. Operația a fost concepută și condusă formidabil. Găsești de toate. Imaginație, îndrăzneală, minuțiozitate, ambiție, răbdare, stăpânire de sine, absolut totul. Rivalizează cu programul Apollo sau cu hold-up-ul secolului și cu lansarea unui detergent nou. Este într-adevăr foarte convingător. Albin... Presupun că de când te-ai stabilit aici n-ai citit ziarele. N-am putut decât să ascult radio. Da. Și asta din când în când ca să nu termin prea repede proviziile de baterii. Da, păcat. E foarte bine, este un triumf. Este un festival. Vietnamul, Orientul apropiat, viitorul premiul Nobel a cedat titluri de grase afacerii Benedict. Carter, Giscard d'Estaing, Aznavour, Mireille Mathieu, Micuța Onassis au trecut pe linie moartă în timp ce presupusa ta criminală și presupusul tău cadavru ocupă prima pagină în François, a doua în Figaro și mijlocul parimaciului. Formidabil. Dar este o adevărată lovitură de trăsnet publicitară. Pe scurt, ați ochit just. Poftim? Da, sigur, Emanuel, vă adresez încă o dată toate felicitările mele. Aveați dreptate amândoi. Occidentul în ziua de azi nu mai este decât o uriașă și neverosimilă găleată de gunoi. Și cu cât deșeurile otrăvesc aerul cu mirosurile lor, cu atât se vor vinde mai bine și vor fi cerute mai mult. Bravo, dragii mei! Sper să luați totul cu voi în paradis. Nu înțeleg. Cred că n-ai venit până în vizuina asta numai ca să mă feliciți. Nu, adică nu. Atunci, Albin, ce-ar fi dacă ai începe să-mi explici? Ce să-ți explic? Ei bine, mai întâi, cum de-ai știut? În modul cel mai stupid din lume, ascultând la uși. La birou? Bineînțeles că la birou, unde în altă parte. În seara uneia din importantele voastre repetiții generale. Ți amintești? De altfel, nu-ți lipsea nimic din rolul de magistrat. Nici justeția, nici eficacitatea. Personajul tău avea greutate și voi prevăzuserăți totul. Era pasionant. Cum ai... Da, îți vine să te întreb cum de n-ați făcut avere mai de mult. Dacă ați pus în practică de acum 3 ani acest spirit inovator, acest simț al detaliului, agenția n-ar fi avut atâtea probleme. Numai că există totuși un mare risc la care se pare că nu v-ați gândit. Există? Care? Da, sigur, ca tu să mori cu adevărat înainte de a reapare. Și să nu ți se găsească cadavru. Să fie simulat atât de perfect imaginarea ta asasinare încât ar fi într-o situație fără scăpare biata mititica de a nu recunoaște și tu. Da, bineînțeles, nu este matematic imposibil. Dar ar fi totuși o coincidență extraordinară, o întâmplare aproape de necrezut. Da, bineînțeles. Doar dacă întâmplarea nu o să aibă niciun rol în povestea asta, știi? Atunci, în acest caz, este curat ca la cinema. Sigur că de altfel să știi că toată șmecheria voastră este puțin ca la cinema. Adică? Și atunci, așa, aproape fără să mă gândesc, m-am distrat să completez eu scenariul. Tu? Da, ca să văd ce ar ieși. Să ne închipim de pildă că ai avea un dușman de moarte. Uite, de pildă eu. Tu? Da. Nu. Nu, e prea caragios. Tu n-ai fi în stare să faci rău niciunei viesi. Nu, unei viesi poate că nu, dar unei perechi de ticăloși total poate că da. Dar ce-s poveștile astea? Ce vrei să spui? Ei bine, uite, hai să ne închipuim că eu mai sunt încă îndrăgostită de tine într-atât încât să fiu gata să plesnesc sau să ucid. Ce? Da. Și că n-aș fi iertat-o niciodată pe Sofie, care mi-a distrus viața și încă cu câtă rea credință, cu o ipocrizie, cu o nepăsare monstruoasă, că n-am încetat să sper acești 3 ani, ca cea din urmă idiotă, că te vei întoarce la mine, că am să te recâștig, că în fiecare zi trăită lângă voi, asistând la spectacolul interminabilei și dezgustătoarei voastre luni de miere, mă îmbolnăveam și mai tare de mâhnire și de scârbă. Albin, sper că glumești, nu? Un bărbat uită foarte repede, nu-i așa? Uiți, Emanuel, că eram măritată, că am divorțat din cauza ta, pentru că tu o pretindeai. Uiți că îmi făcusești un copil și apoi într-o bună dimineață nu l-ai mai vrut, deși eu muream de dorința să-l am. Uiți că din cauza ta nu voi mai putea avea niciodată copii, fiindcă era atât de îngrozitor de scârcit, încât nici măcar nu mi-ai dat posibilitatea să avortez cum ar fi trebuit. Din cauza ta, totul este din cauza ta și a lui Sofie. Oprește-te, Albin, tu...
Faci descoperiri ciudate, nu-i așa? Albin cea blândă, Albin cea resemnată, cea care nu deranjează, cea care acceptă cele mai josnice lovituri fără să te plângă și care în plus veghează ca o soră atentă și binevoitoare asupra căsniciei voastre fericite. Nu-i așa că nu mai recunoști pe Albin a ta de altă dată? Dar te rog să... Voi făcuseră din mine o fată bătrână înainte de vreme, timorată, insipidă, pe jumătate servitoare de casă bună, pe jumătate asociată în afaceri, cât să se păstreze justa măsură și care se cocoșa muncind în locul vostru când plecați să gânguriți la țară, pe care nu o plăteați o lună din 2 și pe care o plăteați prost 2 din 4, care la nevoie vă împrumuta mașina ei și care dimineața făcea curățenie în birouri, fredonând. Nu se poate, spune-mă, Albin, că visez. Din gură. Și te sfătuiesc să nu te apropii de mine, Emanuel. Dacă am suportat toate acestea, dacă am stat cu voi, n-am făcut-o decât în așteptarea unei răzbunări. Credeam într-o justiție imanentă. Trebuia ca până la urmă să deschizi ochii, să-ți dai seama de oroarea pe care mă impuneai. Trebuia să regreți, să repari, pentru ca Sofie la rândul ei să fie și ea părăsită, să plătească fără încetare. Dar nu, Dumnezeu nu există, iar destinul este schimbător. Pe scurt, ești singur și tot singur trebuie să-ți faci dreptate. Albin, nu e totul pierdut. Dacă tu vrei, am mai putea încă să ieșim din încurcătura. Ar fi destul ca să plecăm chiar acum, uite, imediat. M-aș ascunde la tine câteva zile, timpul necesar să-mi procur acte false. E foarte ușor de făcut, știi, chiar la un preț convenabil. Și apoi am fugit amândoi în străinătate departe, cât mai departe cu putință, și am luat-o de la capăt. Dar împreună, noi doi împreună, Albin. Ai dreptate, am fost orba. Acum când suntem singuri, noi doi față în față și când ți-ai descărcat sufletul, îmi dau seama că totul mai este încă posibil și că poate n-am încetat niciodată să te iubesc. Destul! Te știam, ticălos, dar nu și lași. Când erai cu mine aveai mai multă ținută, mai multă morgă. S-a zice că Sofie te-a tras în jos, Sofie. Dacă ai ști cât am strâns din dinți, din pumni, ca să nu o strâng de gât când a venit acum o lună să-mi spună, tremurând toată, topindu-se de bucuria care îmi făcea rău, că tu ai să fii tată și că eu, bineînțeles, am să fiu nașă. Ei bine, mă oferiți o șansă măreață, o șansă unică de a ajuta soarta și de a mă plăti de toate dintr-o dată. Nu e adevărat, e prea absurd, am coșmare. Te repeți, nu ai coșmare și vei vedea că nu e deloc absurd. Privește. Albin. Este revolverul tău. Nu. L-am luat azi dimineață din seiful agenției. Este încărcat și am să știu să mă folosesc de el. Albin, nu se poate, nu... Nu mișca, Emanuel. Lasă-mă să-ți povestesc finalul filmului. N-am nevoie decât de 1 minut. Și eu, ca și voi, am prevăzut totul. Cunosc foarte bine regiunea asta. Am petrecut o duminică cu scumpa mea Sofie și cu familia Telier. Ți-amintești? Ca să sărbătorim primul nostru contract important. Filip Telier ne-a condus până la barajul de oprire a apelor Senei, la 2-3 kilometri de aici. În mai puțin de o oră te vei odihni acolo, la 28 de metri adâncime, tras de 4 piese de fontă de 20 de kilograme fiecare. Nu, Am venit de 3 ori ca să recunosc locul unde te vei prăbuși. Este foarte discret. Poți opri mașina la 50 de centimetri de mal. Nu va trebui să te car foarte mult. De altfel, dacă amorul nu-și dă seama cât este de puternic, disperarea și furia îl întreg. Fii liniștit, Emanuel, voi reuși. Și înainte de a pleca din această casă, voi șterge cu grijă și cea mai mică urmă a șederii tale aici, fără să-mi scot mănușile, bineînțeles. Albin, dacă este o farsă, o găsesc foarte prost gust. Da, mi-e foarte teamă că pentru Sofie, da, va fi o farsă foarte, foarte de prost gust. Pentru tine însă, n-ai decât să continui să-ți închipui că este un coșmar, dar unul din care nu te mai trezești. Adio, Emanuel. Albin, nu. Eu te-am iubit. Știi, adică te-am iubit atât de mult că tu n-ai putut să înțelegi. Albin, eu... E bine, doamnă Benedict, chiar ne-a ajuns și contract în realizări locul nu pare, nu știu.
Iată în fața ușii chiar o mașină cu farurile stinse. Dumnezeule, e un Peugeot 204. Dar este mașina în alt bil. Nu-i posibil. Nu-i posibil. Haideți să ne grăbim. Doamne, ce se întâmplă? Să zice... Foc de armă, repede, haideți! Emanuel! Emanuel, scumpul meu! Ce cauți acolo jos? Încetează odată jocul ăsta stupid. Scoală-te! Hai, ridică-te! Ridică-te când îți spun. E surd? Inutil, doamnă Benedict. Nu mai poate să vă... Dați-mi drumul! Dați-mi drumul! Iarălor! Ușurel, doamnă! Haide că nu-ți facem niciun rău. Dar și îngrijirile urgente acordate răniților dintre atribuțiile noastre. Așa că fiți amabilă și lăsați-ne să facem meseria. De acord? Nu-i adevărat! Nu-i adevărat! Trezește-te, dragul meu, revino-ți, Manuel! Destul, doamnă, nu vedeți că e mort? Doamne, Dumnezeule, Domnule judecător, Da. i-am făcut un pansament provizoriu, glontele atins-o în diagonală. N-avea decât o zgârietură mare la umărul stâng. Dacă aveți nevoie de ea, vă stă la dispoziție. Doamna Delhomme, care după toate aparențele nu este prea rău, într-adevăr. Să zice că ați cam ratat împușcătura. Dumneavoastră sunteți de vină. Ați strigat și când v-am auzit m-am speriat. Am tresărit și mâna mea deviat. Și acum, Dumnezeule, de ce oare Dumnezeu? Pentru ca justiția să-și poată urma cursul, doamnă. Noi trebuie să ne dăm osteneala să justificăm onoarea de a fi în același timp reprezentanții și apărătorii ei. Trebuie să recunoașteți că ne este totuși mai comod să interogăm oameni vii decât cadavre. Albin, nu ești tu cea... Nu, asta nu. De ce? Răspunsul judecătorului se potrivește și ție, ticăloasă. Pentru ca justiția să-și poată urma cursul. Trebuia să încerc să-mi justific cei 3 ani de infern. Înțelege că mi-este mai plăcut să-l știu la 2 metri sub pământ decât în brațele tale. Bine, asta înseamnă că am trăit 30 de ani lângă un monstru fără să-mi dau seama. Ești un monstru. Țineți vorba. Este exact ceea ce cred eu despre tine. Și copilul meu? La copilul meu te-ai gândit? Da, exact în măsura în care v-ați gândit voi la al meu. Ești complet nebună. Sau nu mai rău, ești... Ajunge destulă vânturare de rufe murdare. Doamna Benedict, doamna Delhomme, vă rog. Mă tem că veți avea în curând răgazul să vă zvârliți mingea una alteia printre gratii. Până atunci v-aș fi foarte recunoscător dacă ați dat dovadă de un minimum de decență. Și știți de unde vine tot șirul de nenorociri în care ați intrat? Din necunoașterea înțelepciunii populare. V-ați jucat cu legea, toți 3, făcând fiecare la rândul lui pe șiretul, neținând seama că justiția oamenilor va răspunde întotdeauna: cine sapă groapa altuia, cade singur în ea. Și până la urmă, păcăliciul e cel păcălit. Ați ascultat O glumă cu urmări neprevăzute, dramatizare radiofonică de Marica Beligan după o schiță de Pierre Trachet. Distribuția a fost următoarea: judecătorul Simac, Radu Beligan, artist al poporului; Sophie Benedict, Irina Mazanidis; Emanuel Benedict, Costel Constantin; Albin Delhomme, Carmen Galin; inspectorul Sergiu Demetriat; regia de studio Ion Prodan; regia tehnică inginer George Buican; regia artistică Dan Puican.